Trebuie să mergem să ne batem cu ceilalți inamici. Ești pregătit, frate? Da. Hai, unde mergi? Stai. Bă, te-ai pierdut. Hai la B, hai la B. Da, hai acolo unde ne zice atac. Bă, stai cu tancul! Da, stai, bă, că e de-al nostru ăsta. Păi știu că e de-al nostru, da. M-a speriat dracului de ta. Sunt unii pe aici, cred că în clădirile astea care campează sau ceva. Uite unii în fața aici pe pod. În stânga. Dacă aș avea... Bă, a tras după mine, Scoate-l. Doamne, Bă, ne trage. Bă, a murit. Salut, frate. Salut, frate, bine ai venit. O zi, unde mergem, bro? Bro, e simplu. Mergem la A. Mergem să atacăm A. Da, eu vreau să stau în clădire cu snipero. Bine, bro. Bă, tragi după noi. Dar nu contează că suntem în blindată. Asta e blindată din aia puternică, grăsană. Uite, mergem după băiatul cu tancul. Așa, gata. Zi, unde te băgăm, bro? În ce clădire? Stai, bă, nu încă. Stai. Să mă dau jos. Stai că ne băgăm aici în clădirea asta, fii atent. Ai clădirea asta din față, Bă, nu cred că avem zonă prea bună de aici. Trebuie să mergem mai în față. Perfectă zonă cu sniperul, ce ai? Păi și vezi să tragi în cineva sau doar stai pe burtă? Bă, eu mă duc să mă bat, am văzut deja un inamic. Am văzut doi inamici. Mamă, ce recul are arma. Unde-i vezi? Punem punct pe ei. Stai că se trage tare. Mamă, cum trag băieții ăștia. Vă pe unul. Bă, i-am tras lui unul. Bă, vezi că pe și eu Dailin. Da? Mamă. Bă, dar n-ai foarte multe gloanțe în jocul ăsta. Stai. Bă, am pierdut obiectivul, bă. Vezi că... Bă, ne-a tras din spate, bă, tu pe cine ții? Că ne-a omorât ăsta pe toți. Uite-l, bă. Bă, gata, că acum mai rupem dacă mergem la... Au! Ce? Mamă, bă, am făcut eu ca câinele. Ok. Uite că acum trage, mamă. Bă, a tras cineva în noi. Cu airstrike-ul! Da, a tras de-a nostru, bă, a tras de-a nostru, că era cu albastru damage-ul. Nu nimic, bă, că face schemă. Păi nu mai avem viață, bă, cred că deja la mașină. Bă, ce faci, bro? Bă, ai stricat mașina. Nu nimic, bă, așa e. Eu tot în clădirea asta am putut. Noi dar nu mai avem aici băieți la A. A spart geamul, a spart clădirea. Stai că eu trag după unul, bro. Stai că am pe 7. Avem unul în spate, mă să scot. Eu trag cu arma asta. M-a scot, Doamne. Ai murit? Da! Stai că-s medic, te salvez, bro. Bine. Bă, ce mi-a dat frate ăsta, dar l-am omorât și eu pe el. Gata, bă, dar hai să luăm și noi Uite unul în față, uite în față, dai, l-am omorât. E mort. Hai pe aici, pe neutru. Acum intru. E dat, l-ai luat? Așa. Hai că merge treaba, hai că merge. Ce m-a speriat, bă, de asta. Hai mai sus, hai să urcăm. Ține-mă. Ține, urcă. E aici unul. Ești pre fire. Mort! Așa. Bă! Aoleu, mi-a tras cu mașinăria. De unde? De afară mi-a tras. Mamă, ce m-a rupt. N-ai ce să-mi faci să mă învii, nu? Am omorât! Te-am văzut. Nu cred că poți, că nu ești medic, bă. Pot. Mai unul! Bă, m-am urcat cu niște băieți în mașină, nu vrei să vii și tu cu noi? Eu vin cu pe josul, că, bă, ne-au pușat înapoi la ei, ne pușează rău. Ai grenzi? Vezi că pe ai grenzi, sunt foarte pe grenzi. Da, am văzut, dar nu știu unde ești, bro. Jos la ei. Te văd, cam pierdem, nu? Pierde, pe până acum am câștigat, acum m-am dat și nemei cu spatele, dar nu nimic. Cât durează un război de ăsta? Tu ești ăsta de aici, da. Gata, te-am găsit, a dat cu fumigen aici. Stai că bag grenadă, am bagat și eu fumigenă. Foarte bine, bravo, bro. Stai că trebuie să-i dau ăsta, revive. Bă, că clasa de meci e foarte, că poți să... Gata, l-am înviat. Vezi că-s mine pe aici, ai grijă. Da, sale noastre. Mai știi? Hai că pușăm pe front. Nu, vezi că e unul cu ceva flash de aici acolo. Am înțeles. Stai că eu îi înviu pe ăștia. Îl luăm pe unul, am mort pe unul. Bă, ne pușează. Îți să lași învierea, să trăie aici pe partea asta, vină după mine. Aoleu, stai, tu ești în viață? Da, sunt în viață. Stai că îl înviu pe ăsta, că l-a omorât. Am scos. M-a scos și pe mine, bă. Vin. Poți să-mi dai? Da, vin imediat. Mersi, mi-a dat cineva, bro. Vino ca la mine, că aici e safe. Stai că nu pot, bă, să trec. Bă, tancul! Aici. Am venit, mă calcă tancul. Unde ești? Că nu te văd. Bă, da, ești prost, uite-te. Stai că ne-a luat unul pe la spate. Bă, ce nu înțeleg ce se întâmplă aici, ce război e. Bă, e unul aici în față. Aoleu, ce a venit ăsta cu tancul. Te-am pierdut, bă, Dragoș. Uite, planul e simplu. Așa, băgăm o gradă pe geamurile astea, stai. Bă, uite cât sunt. Iar am murit. Dați-mi revive, bă. Vrei să trag, uite la mine. Hai, trăiește-te.
Așa, dăm revive. Uite, halfway there, we are winning, bă. Mersi, bro. Bă, putem chema airdrop-uri. Da? Pe ce? Ține apăsat middle mouse. Dar ține apăsat. Air support, supply support. Bă, dar mi s-a blocat middle mouse button-ul, bă. Hai încoa. Nu cum ies de aici? Apeși escape. Ok. Nu-nca, vino încoa, că trebuie să pușem booster. Acum ori niciodată, haide! Haide. Îi dăm, frate, îi dăm. Bă, ce-a tras lângă mine, ești nebun. Rapid, hai să luăm bunkerul ăsta. Bă, cred că e al nostru deja, da? Luăm și pe ăsta. Nu-i nimic. Hai aici la E, bă, hai aici la E, că ne iau ăștia EU. Dar hai să-i flancăm de pe aici, de pe stânga. Doar vreau să te uiți la mine. Nu văd, bă, e smoke peste tot, ce dracu să văd. Te uiți? Mă uit, dar cred că mori până ajungi să te faci kamikaze undeva. Păi, cred că mai bine scot arma acum, dar hai. Bă, e scurtă cu sledge-hammer-ul, poți să spargi și pereți, ia te uiți la mine. Ce face Dragoș în război? Claymore, am alogat Claymore-ul. Adonii no light. Stai că, bă, ne iau din stânga, ne trag din stânga. Păi eu în stânga mă duc, ia uite la ei. Ajutor, unul în spate, m-a bubuit. Hai, căcat, bă, dar nu înțeleg unde. Fascinanta lumea digestiei de la